Inteligența artificială nu gândește. Mai mult decât atât, ea simulează faptul că gândește, dar într-un mod care e diferit. Fundamental, te provoacă pe tine, om, să fii mai deliberat în ceea ce vrei să obții, folosind orice tip de tehnologie, nu doar inteligența asta artificială. Ce reușește să facă, și din nou nu e magic, este analiză de sentiment. Și recomandarea este că până la 25 de ani fiind acest moment în care absolut toate părțile creierului nostru, precortexul frontal, fiind ultimul, se dezvoltă. Este responsabilă cu controlul impulsului, cu discernământul, cu deciziile complexe. Prin urmare, trebuie să existe o fazare în modul în care permitem accesul adolescenților, tinerilor la tehnologie.